ești nebunit. Deci ai și Jasmin. Jasmin, hai, dansează graie. Să vezi Jasmin ce loc să speram două păziți. Mai să vezi până, să vezi că Jasmin. O, tu mai taci din gură, sirenul. Așa, bravo! Bravo, Marisa, bravo! Capusul nu te auzi în jos niciodată când dansezi. Uitați cum am văzut, nu piedicați cu jos pe acolo, are piesă. A, mâine avem lecții. Dar mi se pare mie să ai ceva în picior. Nu, ale ghețile alea, nu. Cel mai sexy și măsuși niciodată. Alea intră tot în... Da. Uite eu cunoaște cum îi face așa. Bă, nu mai eu filmul acolo, e prost înapoi. Ținu, să mă duc că bag o maneta aia și asta vă văd. Dacă se cu amândouă? Da, amândouă.